Bro, eu nu mă joc din cazinouri, bro. Eu nu sunt jucător de noroc, bro. Eu fac advertisement online. Mamă, dar la cât de rău mie, nici entuziasmul nu știu dacă mai pot să-l mimez. La jocul cu fructe mai avem și zaruri din... Ia, mai zici... Mâncați pula voastră! Bă! Ne-a nenorocit! Bă! Mâncați pula voastră! Ne-a nenorocit! Bă! Trebuie să ies afară? Not yet. Cred că spar ceva, băga mea și pe 10 lei să ne arunce? Păi ce să ne arunce, Rene? Că ne-a tot aruncat, ești nebun. Mâncați pula voastră, Rene! Niciodată nu o să facă miliarde, ești nebun la cap. N-are nicio posibilitate de să-mi bag pula morții lui de aparat. Ai zis că nu spală, că nu face curat, nu mai conduce cu mine. Mâncava-și gura voastră, ne aruncă? Bă, vezi că ne-a aruncat. Bă, vezi că ne-a ulogit, chat. Chat! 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 Ne-a plătit să moară, bă, ne-a nenorocit! M-a luat amețeala. M-a luat amețeala, mâncava-și pula voastră, ne-a aruncat Gates, chat! Chat, ne-a aruncat Gates! Gates! Te pup, rapapele, te pup! Mânca-v-aș gura voastră, fiți martori aici cu mine, mânca-v-aș gura voastră, ne-a nenolocit Gates of Olympusii, mânca-v-aș! Stai că a apărut ăsta, acum apăs pe ăsta, mâncați-și fără să pierd story-ul. Mamă, nu pierd story-ul! Am pierdut story-ul, băga mea și pula să-mi bag, așa-l postez. Ba da? Efes? Efes! Pupa-v-aș capul pulii voastre! Auf! Mamă! Mamă! Nenorocit specială la jugăraș! Mânca-v-aș gura voastră! Chat! Chat! Bă, ne-a bubuit! Mânca-v-aș! Curge sperma din gură. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Explicați-mi și mie. Mânca-v-aș pula voastră, ne-a bubuit! Ne-a bubuit! Ne-a bubuit! A plecat panouașul. Mânca-v-aș gura voastră, a plecat panouașul. Mânca-v-aș gura voastră. Mânca-v-aș gura voastră. E ora lui, chat. Băi! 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 Ne-a nenorocit, mânca-v-aș gura voastră, panou de zaruri, băi! 17 milioane, mânca-v-aș gura voastră, a plecat entuziasmul ăla fake, rău de tot! Băi, luăm aparatul acasă, mânca-v-aș gura voastră, băi! Nu știu ce să fac cu atâția bani, îi dau înapoi la cazinoul care m-a hrănit. Intrați că luăm specială de 50 de milioane, ne aruncăm de la balcon, let's go! Datorii. Șansa mea. Iau aparatul acasă. Iau aparatul acasă, eu sunt...